icoanele pictate și făcute de mână sunt acolo în spate. Serigrafiile făcute cu aceleași materiale ca și cele făcute de mână, dar făcute de computer, sunt de partea cealaltă a acestui stand. Litografiile, cele mai simple, cele potrivite pentru cadouri și suveniruri, sunt în colțul din spate. Cele mai deosebite iconițe lucrate în argint de la noi din expoziție se găsesc aici pe cortină roșie. Ele sunt singurele iconițe lucrate în argint făcute în totalitate de mână. Atât argintul cât și pictura sunt lucrate de mână de călugări și preoți pe Sfântul Munte Athos. Ele sunt icoane unicat. Pentru casă, pentru dumneavoastră, dacă vreți ceva mai economic, dar de calitate bună, vă recomand iconițele acestea. Decât să dăm 15 euro pe fotografie lipită, dăm 15-20 de euro pe fotografie mai mică, dar care rămâne o valoare în timp. Ele sunt toate lucrate în argint brut, nu sunt placate, au toate ștanță pentru argint pe față și certificat de calitate pe spate. Sunt practici pentru că se pot pune în cui pe perete sau cu suport pe mobilă. La cele micuțe se poate scoate suportul și puteți să le purtați în geantă, să le aveți mereu aproape de dumneavoastră. Aici o să găsiți toate iconițele pe care vi le-am arătat eu. Maica Domnului de la Ierusalim, cea care s-a pictat singură, pentru familie, împotriva divorțurilor și a despărțirilor. Pentru cei care vor să-și facă familie, grădina Maicii Domnului. Pentru cei singuri, cei care își caută sufletul pereche, cei care vor să aibă copii. Grădina Maicii Domnului, în care Maica Domnului ne oferă binecuvântarea ei. Maica Domnului cu 7 săgeți, care ne apără casa de dușmani și de gândurele, și Maica Domnului cu trandafirul nemuritor, simbolul meteorelor. Două iconițe am lăsat în mod special la sfârșit. Aceasta este cea mai bună pentru sănătate, sunt sfinții cei mai iubiți și cei mai venerați aici în Grecia, icoana sfinților Nicolae și Spiridon. Mii de pelerini vin să se roage la icoana acestor sfinți, este cea mai bună pentru sănătate, vindecătoare de cancer, ne protejează de boli incurabile, ne ascultă rugile. Sunt cei care ne ajută și pe plan profesional, ne ajută să ne îndeplinim visul profesional și există iconițe micuțe, ca niște micuțe bijuterii. Dacă aveți copii, nepoți care sunt încă la vârsta studiului, puteți să luați așa micuțe, pentru că Sfântul Spiridon este cel care ne ajută la spor, la examene, la învățătură. Singura rugăminte este, cine vrea să-și ia iconițe în argint, să-și ia în cutie, ca să rămână cele desfăcute în față, să le vadă toată lumea. Ca de fiecare dată o să închei cu iconița care mie mi-este cea mai dragă și cea mai aproape de suflet, o icoană rară care se găsește numai pe Sfântul Munte Athos sau aici la noi în expoziție. Ea se numește Steaua Vieții sau Rugul Aprins, icoana rugăciunii neîncetate. Este Maica Domnului în mijloc, Mântuitorul Iisus Hristos, apostolii și profeții de jur împrejur. În cele 4 colțuri sunt simbolurile celor 4 evangeliști. De o parte și de cealaltă sunt îngerii fără de nume care aduc darul pe pământ. Se spune că fiecare dintre noi are în viața lui o stea călăuzitoare care ne arată drumul corect și care ne ajută să spunem nu ispitei. Ne apără casa de forțele naturii, incendii, cutremure, inundații. Este una din puținele icoane care nu au nevoie de acatis, adică dacă avem credință în suflet și o avem în casă, ea este ca o rugăciune permanent deschisă, se roagă în permanență pentru noi. Este atât de puternică încât prin rugăciunea noastră îi poate ajuta și pe cei dragi nouă. Există atâtea probleme la care evident nu ne gândim în fiecare zi. Băutura, drogurile, bătăile, neînțelegerile între oameni. Putem să luăm o iconiță mică și discretă, să o punem într-un colț al casei și o să vedeți că prin rugăciunea noastră veți vedea transformări în timp. Aceasta, de exemplu, de la 37 o luați la 27, aceasta de la 27 vine la 21, iar cea mai micuță cu Sfinții Nicolae și Spiridon de la 21 o să o luați la 15. Cărțile în limba română o să le găsiți acolo pe hol. Pe partea cealaltă este un stand de lemn. O să găsiți brelocul cu Sfântul Hristoforos, tămâia neagră, tămâia de aur, Smirna, brățărelele, aceasta pentru pensiune sau aceasta cu oricul Maicii Domnului. În camera din mijloc o să găsiți cățui și candele de masă la ofertă. În camera din spate sunt toate bijuteriile și săpunurile făcute cu ulei de măsline. Bilețelele pe care le-ați primit la intrare le păstrați până la sfârșit. În cazul în care cumpărați ceva, indiferent ce, jumătate de bilet o dăm la casă, jumătate de bilet o păstrați dumneavoastră. O să facem o tombolă cu suveniruri frumoase de aici, de la Meteora. Începem de aici în mijloc, vă luați ce vă place, după care mergem de jur împrejur ca să parcurgem întreaga expoziție. Vă mulțumesc frumos pentru atenție, vă doresc o zi cât mai bună în continuare.